Astăzi cu entuziasm vă salutăm de aici din orașul Hâncești, unde Volta te premiază. Toți cumpărătorii sunt surprinși astăzi cu premii. Va fi o mare, mare tombolă, lumea multă deja s-a adunat, iar în scurt timp vom vedea cine sunt fericiții câștigători. Cel care câștigă ATV-ul, dați-mi-l mie! A fost foarte frumos, foarte bine este organizat. Cum vedeți, atâta lume este în spate. M-am simțit bine și pe scenă, lumea a și dansat, a făcut și o horă frumoasă. În genere, echipa Volta e cea mai bună. Dragi prieteni, mai sunt câteva momente până la extragerea celor peste 40 de premii pentru toată lumea care a participat la tombola noastră. Cu aplauze, toată lumea! Și atenție, avem și premii mai mari, mai valoroase, dar deja care vor fi câte o unitate. Am câștigat un șurpaviort și mulțumesc frumos firmei Volta de cadou și o să-l folosesc sub construcții la casă. Mulțumim pentru cadoul care l-am câștigat astăzi. Volta, vă mulțumim frumos! Așa, te rog să nu te uiți și cu spatele, da? Extragi un singur talonaj. Haideți, iar noi cu aplauze! Toată lumea! Doamnelor și domnilor! Pleșca Svetlana! Este? Pleșca Svetlana! Haideți să validăm talonajul mai întâi. Validăm talonajul. Sunt foarte bucuroasă. Am doi băieți și soțul care ar putea să-l conducă. Mulțumim frumos de așa cadou mare. Nici n-am așteptat la așa cadou, dar sunt bucuroasă și o să mai frecventăm magazinul Volta. Cu mare plăcere.